Bine ați venit la noi la curs. Încercam pe pauză să o îmbogățesc pe Cătălina Manole, ca de obicei, cu câte informații. În fiecare săptămână ea învață ceva de la Neață. Astăzi i-a învățat că, îmi cer scuze, este a avut o malfuncție de haine, cum se zice, malfunction, am tradus din engleză, și nu și-a găsit, așa că așa o vom arăta mistuță la televizor ca să înțeleagă și rudele ei cum a venit ea nepregătită în postul Paștelui la televizor. Stai că e abia miercuri, mai e până la vinerea mare. Bă, dar știi ce adânc suntem în... Ce-am învățat pe pauză? Ce-am încercat să te învăț? Fiind coach de relații. Da, mai încercat să mă învăț care e soția cerbului, nu? Apropo de relații, deci cerbul. Așa. Cu căprioara, nu. N-au nicio treabă, nu? Nu, nu. Păi și dacă se întâlnesc prin pădure, așa... Păi ea, căprioara e mică? Asta, Bambi. Așa. E mică, asta e căprioara. Ea e ciuta. Și cine e, mă, soțul căprioare? E, vezi? Nu, da. Sau n-are, că e prea mică. E căpriorul. Ne. Ea n-are soț, nu se căsătorește soția nicio. Soția căprioarele este căpriorul, este mai... Ăla e la casă, sus. Ăla are... Și căpriorul mai mic. Copilul cerbului? Nu. Olei. E un domn care explică asta pe TikTok și ți arată și... Iar cu ea iedu și oaia, iar o luăm la capăt. Și cu oaia. Pentru că am înțeles că l-am sunat pe tata și mi-a zis. Bă, da. Așa e dacă ai copilărit la oraș, e normal, e normal. Eu am crescut într-o casă cu trofeele bunicului meu care este vânător. Da. Pe pereți. Nu era fain noaptea când te trezeai și găseai ciuta. Că aveam, pe vremea aia aveam și ciută și... E, ca să zic așa, și bunicul căprioare. Meu a fost vânător la mine la țară. Unde, tipule, că n-avea permis de n-avea trofeele pe perete. Așa este, dar nu încăpeau trofeele în casă de bunica. Chiar aș și zis bunica. Cu mâinile goaie, cu piept. Bă, abia acum am aflat. Punea la pământ. S-a făcut o glumă, s-a ia făcut o glumă. Ce imagine frumoasă. La... Ce acolo? Căprioara. Ai căprioara? Căpriorul. Deci... Ăsta dacă are coarne, deci, e mascul. Ăsta dacă e mic, nu se bagă la ciuta mare, cum ar veni nevastă mea asta. Aoleu. Asta. Dar uneori păi natura... Stai. Natura mai contrazice. Că dumneata nu par cerb așa. Eu am avut curaj. Nu, nici mus de ăsta. Deci cerbul cu ciuta? Cerbui cu ciuta. Cerbui cu ciuta și căpriorul cu căprioara. Da. Bravo. Logic. Gata. Am decât... două emisiuni și o rezolvăm și cu broasca. Decât că cerbul... Mai vrea și la căprioare. Dar melul al cui e bărbatul? Ca și căpriorul care vrea la ciute. Copilul caprei din trei mel. Copilul oi, mă, din trei mel. Ai soția lui Robert Tudor, că nu știu cum am uitat la tine data trecută. Uite, de-al dracu nu mă uit deloc atunci, o să mă uit încolo. Uite-te la noi. E bine, și o să începem. Cine ți-a zis? Soția lui Robert Tudor, care este foarte atentă. Dar pe bărbatul nu-l vede? Întreb așa. Se pare că are ochi mai mult pentru noi. Bă, nu pot să o acuz, ceea ce e și normal. Ai văzut azi, Cătălina Manole, coach de relații, a venit pe canapea să ne spună că sigur până luni nu scăpăm necertați unii dintre noi. Foarte bună observație. Dar de ce crezi că în perioada asta ne certăm mai mult cu ciutele, căprioarele din dotare? Păi, de ce ne certăm? Pentru că ele au niște așteptări de la noi. Iar de la voi, de fapt. Noi avem niște așteptări de la voi. Ca să mulțumim pe toată lumea. Așteptări care de multe ori sunt nerealiste, dar și de multe ori nu se împlinesc, știi? Și, deci na, voi știți că sunt nerealiste, nu? Uneori, dar mai bine să ai standarde înalte și să ajungi la mijloc, știi, decât... Da, păi voi sunteți Mourinho, Pep Guardiola, trebuie să cereți mult de la echipă ca să joace. Deci crezi că vine de la așteptări neacoperite? Da, adică ne uităm tot timpul pe rețelele de socializare și vedem că nu știu unde se întâmplă nu știu ce și noi stăm acasă și masa nu știu cui arată într-un fel și a noastră așa, știi? Corect. Da, deci apare și prin comparație. Și conflictul. Providerul, adică el, că așa e de pe vremea vânătorilor cu legături. Vânătorilor. Păi depinde unde te încadrezi. Deci providerul, care ar trebui de obicei să fie el. Ar trebui. Așa, nu providuiește. Nu providuiește nimic și, na, ea e nemulțumită. Mai apar conflicte și din cauza faptului că petrecem timp cu familia extinsă. Soacră, socri, frați, surori. Iar am fost la ai tăi. Iar am fost la ai tăi, la ai mei nu mergem niciodată. Dacă mai sunt și conflicte între rude, s-ar putea să se iște așa un scandal. Am înțeles. Mie nu-mi place de vară asta. Da,
dar nu neapărat, dar și cu soacra, mai ales soțiile, cu soacrele sunt, știi, tot timpul într-un conflict pentru odor. Și... A, mama de băiat zici? Uh-huh. Ok, la noi nu se joacă. Nu? Te-am chemat pentru că fetele mele, nu, că mama e la Reșița și na, eu sunt plecat de mult. Și mai rar. Dar eu am o soacră senzațională. Face mâncare bună? Face, face. Și o dau afară dacă nu, că e cu carte de muncă la mine. Dacă nu ne înțelegem. Ce, n-ați înțeles? Nu, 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 am destilea mai econom, așa. Iată. Te-am chemat pentru că fetele mele din redacție, cu vocea tremurândă, vor să încerce să găsească idei și să vadă cum evită certurile în cupluri de sărbători. Două, trei idei nu strică. Două, trei idei. Unul la mână este să ne punem de acord vis-a-vis de ce vrem să facem în perioada sărbătorilor, adică să nu, exact cum ziceam, să nu existe așteptări nerealiste. Vă puneți de acord, găsiți un numitor comun și faceți lucrurile astfel încât să fiți amândoi mulțumiți, adică vis-a-vis de cum petreceți timpul în perioada sărbătorilor, după care vă puneți de acord și cu câți bani cheltuiți în perioada asta, pe masa de Paște, pe cadourile de iepura și știu eu ce mai există. Deci asta presupune o ședință în prealabil. Da, o ședință în prealabil în momentul în care cei doi nu cad de acord așa, din mers, știi? Dacă și dacă nu avem sunteți... prealabil, știi cum zice bancul? Dacă știți că nu sunteți înclinați spre a rezolva conflictele din mers, adică nu aveți o comunicare foarte bună, ar fi indicat să găsiți un timp înaintea sărbătorilor unde să vă puneți de acord fiecare cu ce aveți de făcut. Adică unul face curățenie, altul se ocupă de mâncare. Pentru că și aici pot apărea conflicte din cauza că unul are senzația că face prea mult, celălalt nu s-a implicat. Dar lasă-mă să mă odihnesc, că de-aia e zile de la Dumnezeu să ne odihnim. Păi să ne odihnim, dar sunt sărbătorile și vine mama soacră în vizită și tot pe mine dă vina. Și vede că e murdar în casă, că de-aia... Nu neapărat că e murdar, dar n-am făcut mâncare, știi? Și... Vine mama soacră în vizită, o văd, o văd. Da, okay. Glume de oameni în sura. Nu e bine să lași Ciuta și Căprioara singure în luminiș? Păi nu se lasă. Dă buzna vreun mistreț. Nu, că nu se lasă nu ești, în perioada. Stai, știi că și mistrețul e cu mistreața. Unde umblă el așa? Serios? Păi, dacă... El tot uită săracul. Da. Îl mai ia capul așa. Spune-mi dacă consider... Se abține și după aia dă buzna. Crezi că ar fi oportun să scriem într-un carnețel de câte ori am fost de Paște la ai ei și de câte ori la ai lui? Nu cred că e indicat, pentru că în momentul în care începem să ne calculăm fiecare cât a făcut și unde a fost, de acolo nu mai e vorba de iubire neapărat, știi? Pentru că în momentul în care e vorba de iubire, nu vă deranjează atât de mult ce faceți. Important e să fiți împreună. Dar când tu îmi calculezi cât timp am petrecut împreună, câte cadouri mi-ai dat, unde am stat mai mult la ai mei sau la ai tăi, la prietenii tăi sau la prietenii mei, deja înseamnă că nu mă simt neapărat bine vis-a-vis de ce facem și caut să contorizez. Când iubirea se transformă în matematică, ar putea fi titlul unei cărți pe care ți-am inspirat-o din nou. A doua carte. Ți-am mai dat una, nici nu mai știu. Nu mai știu. Da. Dar tu îți mai amintești că poate n-a, acum știi, faci mână. Păi, draga mea, geniile. Așa. Emit. Ele nu pot să stau acum să scriu. Ți-am mai dat un titlu genial de carte, dar n-ai vrut să-l reții. Pe ăsta-l scrii? Am înțeles. Mai vedem până data viitoare. Tu unde participi de sărbători? Pe ce teritoriu? La ai mei. S-a câștigat iar... Dar tot timpul stăm la ai lui, ca să zic așa, adică în oraș cu ai lui, deci cumva, măcar de Paște, să mergem și la ai mei. Ai tăi, am înțeles. Deci a câștigat iar... Dar nu, e egalitate, Cineva a câștigat, dar cerbul nu câștigă niciodată. Săracul, plus că își pierde coarnele, ai văzut? Am văzut, primăvară și... Săracul de iar. Ci că 6 luni ia să crească, să-i crească alea mari. Păi și dacă e alt cerb care le are deja crescute? Nu că... Ei trebuie să se lupte, să-și apere familia, nu? Și are coarnele mai mari la cerb. Nu, dar le cade deodată. Le cade tuturor în același timp. De obicei, cam așa. Păi natura s-a gândit, nu e ca la om. La om ne încurcă. Când îți cade ție, crește la altul. Păi... Da, așa e. Foarte bine zice, Caterina, domnul. Caterina, tu ai murit de foame dacă ai fi coach de relații la cerbi. De ce? Păi acolo natura a lăsat lucrurile în ordine. La oameni. Da. Acolo vine, e clar. Vine Căprioara și zice, mă cred Ciută. De când aceste simptome, știi? Când? De când aceste simptome? Ar fi mai simplu, crede-mă, acolo. Când vine cerbul și zice, da. Mulțumim, Răzvan, mulțumim, băieți. Iată acest cadru, iată cum arată disperarea de sărbători. Uite, pentru că lucrează de 1 mai, de asta... Asta e. Uită-te la ei. Unii nu au ce să piardă în cadrul ăsta, de-aia se aruncă cu pieptul înainte. Da. Unii au mai pierdut, sunt obișnuiți. Deci, nu cred că au vrut să se trezească de dimineață. Nu. Știi ce începe?
dacă nu se verifică lucrurile pe care le-am discutat? Ce? În orice familie? Da. Conflictul? Circul. Păi și circul e bun, da. Știi, pentru că se uită vecinii, au și ei ce admira. Trebuie să mergi la circ ca să te simți bine. Nu mă ajuți. Noi te chemăm aici pentru pace, pentru liniște, ca să aduci părerea unui om care este mai împăciuitor. Adaptate, așa e. Să nu mergeți la circ, mergeți la cinema. Nu. A venit circul, nu mă ajuți nici aia. Zici că ești Florin, stai cu sânge. Da. A venit circul, tu zici să nu mergem. Mulțumesc de compliment și eu. Aspagardin s-a închidit, s-a blocat, că a crezut că urmează. Da. Hai să fiecare să... Să stea în banca lui, să se ocupă de ce știe. Ce să vă zic, sărbători fericite. Băieți, sunteți pregătiți de cerb? Da. Pentru că n-are opozabil nici cerbul, ok.